Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi mă simt cam un pic obosit, dar am venit în atelier ca să mă apuc. Uitați-vă și voi cum stă părul ăsta, fraților. Stă oribil, nu știu ce, toată dimineața când mă ascult, stă oribil părul ăsta. Mă simt cam un pic și obosit, dar mă rog, o să încep să fac treaba aici. Ce coincidență, fraților, tocmai ieri când plecasem din atelier au venit clopurile alea, fraților. Clopurile alea tocmai acum au venit când eu plec de atelier, vine... Ai, ce ghinion, așa că voi continua să fac, doar că sunt mort de obosit, fraților, sunt mort de obosit. O să continui să mai fac clipul ăsta, să fac și tocmai pe aici, pe cartierul ăsta, fraților, unde sunt în atelier, nu e absolut nimeni. Nu știu, parcă e bântuit. Astăzi este sâmbătă și de aceea cam toată lumea și-a liber acum. Dar mă rog, așa că eu voi sta doar până după masă și voi pleca acasă, deoarece să mă duc să mă culc un pic, fiindcă sunt mort, nu simt picioarele. Săptămâna aceasta a fost cam un pic dură, am avut și eu de instalat bucătărie și tot a fost, toată săptămâna asta am filmat. O să încerc să editez, să postez, sper să vă placă. Cam e muncă, fraților, e muncă să lucrez și în același timp să filmez, e foarte greu. O să continui acest vlog, sper că o să vă placă. Tocmai ce am terminat acest saltar, vă-l arăt. Uitați-vă, tocmai ce l-am terminat, au venit și saltarele, aici e cam un pic praf, ignorați chestia asta, trebuie să șterg, după aia să-l prepar. Uitați-vă, a rămas destul de bine, nu? Sper că vă place. E destul de bine, mie chiar serios îmi place cum a ieșit, doar că trebuie materialul, tot trebuie să fie tăiat bine, cantul ăsta trebuie să fie astupat, adică nu știu cum în spaniolă, adică în română se spune chestia asta, în limba română, aici, și aici separarea asta între față și față de la acest saltar. Trebuie neapărat de lăsat o separație oarecare, fiindcă când se va deschide acest saltar să nu se roadă unul cu altul, știți? Adică, de exemplu, dacă deschizi unul în același timp amândouă, păi dacă se apropie unul cu altul, clar că se va roade și va fi nașpa și se aude chestii, dar în fine, tocmai vreau să continui să fac. Dar uitați-vă, clopurile ne-au venit aseară și trebuie să încep să pun la cele rafturi și voi continua vlogul astăzi să pun doar aceste rafturi aici, totul ce merge aici, totul, să umplu totul și cam atât. Nu știu, o să termin totul, o să vă arăt cum va fi finalizat cu aceste saltare, va fi introdus fix aici, fraților, fix aici va fi introdus și o să vedeți. Apropo, nu știu ce s-a întâmplat, fraților, dar mi-a venit chestia asta, nu a venit cu cantul astupat, să spun așa, a venit și se vede acest aglomer, adică nu știu cum se numește în limba română, spuneți și voi în comentarii chestia asta, cum se spune în limba română, că nu știu, nu prea am învățat eu materialele în țara mea, așa că hai să dăm drumul, să nu așteptăm prea mult, să nu pierdem timpul, așa că haideți!
am terminat și eu de pus aceste suporturi care se numesc clop. Tot rândul ăsta, rândul acela, tot la fel și pe partea asta la fel. O să continui, trebuie să continui neapărat ca să le pun acolo, în aceste mobile. Și mi-a rămas jumătate. Am terminat practic jumătate de cutie aproape, cam s-a dus cu clopul și acum vreau să prepar aceste șuruburi care vor fi introduse în laterală. Vor fi fixate. Și acest șurub ce face? Cei care nu știți, va intra direct în acest clop. Așa, va fi, nu știu cum o să, când mai bine în timp ce îl fixez în garderobă, o să vedeți și voi cum va fi fixat și acest raft. Așa că rămâneți aproape și vreau să continui să fac cel mai mult posibil, să termin aceste rafturi, să le pun și cam atât. Așa că rămâneți aproape. Tocmai acum îmi trebuiește și planul acesta de lucru ca să pot să știu măsura unde trebuie să aranjez aceste rafturi care vor fi aici, sunt astea. Așa că vreau să continui și veți vedea cum va fi introdus acest clop. Va fi nevoie doar, cum ar fi, de un creion, o chestie asta. Nu știu cum să vă spun, fraților, nu știu cum să vă spune scoadra, în spaniol e scoadra, pe în român. Va fi o riglă de 90 de grade. Îmi va trebui ca să pun pe cant și să măsur, să fac drept, ca să pot să trag o linie fină, să introduc aceste șuruburi de clop în acest lateral, să spunem așa. Așa că să avem. Acum o să vedeți cum acest șurub va fi introdus în acest clop. Vedeți cum se va așeza acest raft. Uitați, doar de nimic. Îl bați un pic așa, ca să intre direct în acest șurub clopul și o să vedem măsura cât e. Bine, a ieșit măsura care voiam, așa că vreau să fac totul acum și după aia o să vedeți tot blocul ăsta să-l completez cu rafturi și după aia ne revedem, așa că trebuie să termin totul și să nu lungim prea mult vorba și hai să dăm drumul. Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe.
silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Prieten, tocmai ce am pus și acel raft, l-am pus numai ce. Trebuie să introduc aceste saltare aici în locul ăsta ca să pot face un lucru. Așa, chestia asta să pun aici să fac asta. Acest lateral care stă în mijlocul acestei mobile și trebuie să introduc acest saltar care l-am arătat aici ca să pot să unesc și partea asta și rafturile astea. Așa că fiți alături și vreau să continui să termin acest proiect odată ca să pot să încep și eu altul. E cam un pic obositor, dar nu-i nimic. Orice față am, fraților, am o față destul de nașpa. Așa că, bine, hai să continuăm să nu pierdem prea mult timp. Hai. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Nu uita să te abonezi, să lași un like, share și să apeși și pe clopoțel de notificări. Cu voi a fost Ani Vlogs Channel și să aveți o vizionare plăcută. Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Prieteni, tocmai ce am terminat deja de montat toate rafturile astea de aici, am pus și toate saltarele acolo, doar că am nevoie să le regulez puțin să funcționeze mult mai bine. Trebuie să mai pun și mâniere și tocmai ce mi-a luat, nu știu, în jur de 2 ore jumate că am montat toată chestia asta, toate rafturile. Nu, a ieșit chiar destul de bine, nu știu că voi nu vedeți, chiar de aproape nu se vede totul, dar de departe dacă mă dau se vede, uitați-vă. Deci a ieșit destul de bine. Aceste garderobe vor fi montate într-un apartament care va fi de aici la 100 de kilometri, trebuie să ne montez în alt oraș, să mă mutăm, adică cu șeful meu și cu alt companier care lucrează cu mine. Așa că sper că v-a plăcut foarte mult acest vlog și dacă vreți ca să mai continui cu vlogurile, tocmai ce trebuie să vină și ușile, că le-am dat la niște oameni aici alături care vopsesc și lăcuiesc, care se dedică de chestia asta. Doar cu vopsitul au aici o cabină, adică un atelier care șlefuiesc și termină chiar toate ușile, mai multe chestii, pe genul se dedică pe chestia asta. Așa că hai să vă mulțumesc foarte mult pentru toată vizionarea pe care mi-ați făcut-o. Nu uitați să mi apreciați cu un like,
subscribe și să vă abonați la canal dacă v-a plăcut foarte mult. Îmi face foarte mare plăcerea de a mai posta și dacă vreți ca să mai continui cu vlogurile, nu uitați să scrieți în secțiunea de comentarii cum v-a părut. Mie îmi place foarte mult cum mi-a ieșit, chiar Moldova mi-a ieșit destul de bine, așa că dați-vă să vă duc un pic, trebuie să mă apuc să dorm, sunt foarte obosit, trebuie să editez, trebuie să editez și acest clip ca să-l pun pe YouTube, ca să-l vedeți, așa că cu voi a fost Aniblogs Channel și ne vedem la următorul video, așa că salutare! You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason